Bună, sunt Cristina, și bine ați venit la o nouă poveste. Mulți ați spus să fac un canal cu povești mai scurte, ei bine eu deja postez pe el. Ajutați-mă să fac 1000 de abonați. Apăsați chiar acum sus în colțul drept, în descriere sau chiar în titlul acestui videoclip. Vă mulțumesc! Andrei era înconjurat de atenție feminină sporită încă de la grădiniță. Fetele se grăbeau să fie perechi cu el la sărbări, îi aduceau dulciuri și prăjituri și insistau să le pună patul lângă al lui la prânz. Acasă cereau să li se cumpere cea mai frumoasă agrafă de păr sau să li se împletească o panglică colorată mai strălucitoare în coadă. Agitația era neîncetată. La școală, situația nu a făcut decât să se înrăutățească. Băiatul înalt pentru vârsta lui, cu părul negru și ochii albaștri, frângea inimile nu doar ale colegelor de clasă, ci și ale profesoarelor. Nu le venea inima să-i facă observații suplimentare când era obraznic sau să-i scadă nota când răspunsurile nu meritau un 5. Deși aspectul lui nu semăna cu al unui înger, nici cu al unui demon, nu era niciunul dintre ei. Semăna mai degrabă cu un zeu grec bine construit, cu o privire pătrunzătoare și un zâmbet fermecător. Nu vorbea, ci rostea cuvintele pe un ton suav, care se adunau cu minți în propoziții corecte. Învăța cu ușurință, fără să piardă vremea, și obținea premii la olimpiade la toate materiile. Nu invita niciodată fete la dans. La petrecerile festive, se mișca uimitor în timpul discotecilor incendiare, transformând orice muzică în servitoarea sa ascultătoare. Un bărbat de basm, un bărbat visat, căruia îi se pregătea din oficiu soarta de a fi un crai sau, cu alte cuvinte, un Don Juan. Dar el nu era deloc așa. Era fidel singurei sale alegeri. Cum s-a îndrăgostit de micuța și delicata Elena cu ochii gri mari în clasa a 6-a, așa a rămas cavalerul și prietenul ei, ca și cum altele nu ar fi existat. Nu exista nicio fată atât de atrăgătoare, gata să facă orice pentru el. Nu le-a văzut, oricât de mult s-au străduit să-i atragă atenția. Se spune din popor că frumusețea masculină este un dar de la Dumnezeu. Majoritatea cavalerilor obișnuiți se încadrează tot mai mult în definiția de un pic mai drăguț decât dracu, iar adevărații frumoși sunt o exclusivitate. Dar uneori ar fi mai bine să nu existe deloc, altfel domnișoarelor le rămân doar tristețea și suferința. Nu toți bărbații pot fi aleși pentru aspectul lor deosebit. Se pare că una singură este norocoasă, restul pot urla la lună. Atât de mult își doresc și ele să atingă frumusețea, de preferință să se agațe de ea cu o strânsoare de moarte, să nu o lase să plece nicăieri, să le invidieze toată lumea. Andrei și Elena au fost de nedespărțit aproape din prima clipă în care s-au cunoscut. Era inutil să încerci să bagi zâzanii între ei. Fata se mutase în acest oraș cu familia tatălui militar, era laconică în tot, haine, coafură, ghiozdan școlar, pixuri și caiete. Doar când colegii au vrut să facă o glumă pe seama ei, Andrei a apărut imediat. Cumva s-a întâmplat ca el să o ia sub aripa lui protectoare pe micuța din ultima bancă, la orele de educație fizică. Fata cu ochii gri și codițe legate cu panglici negre de tricot i-a provocat, din nu știe ce motiv, o milă atât de sfâșietoare, încât i se făcea un nod în gât. Dar această micuță cinteză nu era deloc proastă, le-a pus la punct pe fetele care au vrut să afle din ce material atât de gros era făcută uniforma ei. Am locuit mult timp în nord, acolo în școli se îngheța iarna, dar tot trebuia să ne îmbrăcăm mai gros. Vreți să vorbim despre asta? Curioasele s-au retras imediat. De ce să se certe cu o gălăgioasă ca asta? E mai bine să nu te legi de ea, are o limbă prea ascuțită. Andrei a zâmbit în sinea lui și a invitat-o pe Elena să se așeze cu el în bancă. Aici e liber, de obicei stau singur, ți-o fi mai comod așa, vezi bine tabla, iar banca din penultimul rând de lângă fereastră e cam departe. În sufletul lui nu se treziseră încă sentimente romantice pentru Elena, dar tot timpul simțea nevoia să aibă grijă de ea, ca de un cățeluș neajutorat. Tocmai de ziua lui, primise un cățeluș cadou.
Visa la un ciobănesc german, dar apartamentul lor nu ar fi putut găzdui un câine atât de mare. Așa că în familia lor a apărut un beagle jucăuș și simpatic, un prieten credincios, care ulterior i-a iubit nebunește pe toți stăpânii săi și a fost foarte nepretențios în îngrijire. Un tovarăș adorabil cu urechi moi și o coadă lungă, neobișnuit de răbdător cu faptul că Andrei, părinții lui și toți ceilalți îl îmbrățișau și îl mângâiau tot timpul. Deodată, Andrei a înțeles că Elena nu era doar o prietenă pentru el, ci o soră de spirit. Când într-o zi de iarnă și-a spart grav genunchii, căzând pe gheață, ei deja învățau în clasa a 8-a. Din micuța statuetă grațioasă, Elena se transformase într-o domnișoară miniaturală, cu formele rotunjite specifice vârstei sale fragede. Fata era o ființă incredibil de încăpățânată. După școală, l-a târât acasă prin câmpul neted, pregătit pentru săparea fundației unei noi clădiri. Andrei, nu mai fi plictisitor, 5 minute și suntem acasă, ocolim gardul ăsta mult timp și e plictisitor, mai ales că bate un vânt de nord. S-a lăsat convins de rugămințile ei, iar acum ea stătea pe pământul rece, cu colanții rupți în zdrențe la genunchi. Rănile adânci s-au prins de bucăți de armătură, lăsate aici de nu se știe cine. Nu s-a gândit mult, a luat-o în brațe și a dus-o acasă la el, unde nu era nimeni în acel moment. În apartament, a tratat rănile, care după ce le-a spălat cu peroxid nu mai păreau atât de groaznice. Aveau 14 ani. Desigur, hormonii începeau deja să-și facă de cap în organismul lor. Dar o tandrețe copăleșitoare l-a făcut să o sărute pe genunchi, lângă răni. Ea nu s-a speriat, s-a aplecat, l-a strâns la piept și l-a pupat pe creștet. Andrei, ce e cu tine? Te-ai speriat totuși. Ai ceai în casă sau ceva de ronțăit la el? Mi-e o foame groaznică, nu am mai putut ajunge acasă. Și a izbucnit în râs. Din acea zi, când se întâlneau, se pupău pe obraz, acum mergeau de obicei îmbrățișați, dar fără nicio sugestie de apropiere mai intimă. Fetele de vârsta ei ar fi putut o face praf pe Elena pentru că Andrei nu băga în seamă pe nimeni din jur, dar nu îndrăzneau să facă răutăți. Doar aruncau uneori glume acide după ei, dar tinerii îndrăgostiți nu le luau în seamă. Nici măcar nu puteau să-i murdărească, atât de pură și luminoasă era prietenia lor. Totul s-a schimbat brusc în ultimul an de liceu. Ambii crescuseră și nu mai puteau ignora legile naturale ale naturii. Andrei a înțeles că aceasta era prima lui dragoste. Nu un capriciu, nu o eclipsă temporară provocată de tinerețe. Această fată s-a instalat ferm în inima lui. Se întâmplă ca și bărbații atât de frumoși să aparțină clanului monogamilor, să-și întâlnească femeia o singură dată și să-i rămână fideli toată viața. Cineva poate încerca să spună că sunt basme. După liceu, amândoi au mers la universitate, el la facultatea de fizică, ea la facultatea de economie. La universitate, Andrei a fost din nou vânat. Elena și Andrei, care trecuseră prin focul pasiunilor naive la școală, nici măcar nu se uitau la admiratoarele lui, iar ele șuierau ca niște șerpi în spatele lor. Unde s-a mai văzut așa ceva? Ea e mică de statură, el e ca un star de cinema, ar putea juca în locul lui Richard Gere. Nu pot fi împreună, e absurd. La una dintre cursurile din primul an, a avut loc o scenă amuzantă. Era o materie comună, istoria, studenții de la diferite departamente învățau elementele de bază ale științei împreună, fără nicio diferență, fizicieni, chimiști, geografi și economiști. Printre studente, ca de obicei, era o vedetă, o frumusețe, o primă. A pariat cu colegii ei că îl va seduce pe Andrei Ulianov în 2 secunde. Se baza pe aspectul ei foarte atrăgător. Bărbații de pe stradă își rupeau gâtul întorcându-se după ea când o vedeau în mulțime. Nu s-a complicat cu băiatul, pur și simplu s-a așezat brusc pe genunchii lui, fără să-i dea timp să se dezmeticească, în fața colegilor, fără nicio jenă. Andrei nu a vrut să o facă de rușine pe arogantă, a luat-o de umăr cu 2 degete, cu o expresie de dezgust pe față, ca și cum ar fi atins o broască, și a ridicat-o de pe genunchi.
Nu mai face niciodată așa ceva, inima mea este ocupată, ar trebui să înțelegeți deja cu toții. Frumoasa a rămas uimită. Tu vorbești acum despre această zdrianță care stă mereu lângă tine. Nu ne face să râdem pe toți, ce poți avea tu în comun cu ea? Ochii albaștri ai lui Andrei s-au umplut de o strălucire furioasă. Spune-i mulțumesc fetei mele că nu te aude acum, a spus Andrei cu o voce rece. Toți ceilalți ar trebui să știe că în spatele cochiliei tale frumoase se ascunde o inimă rea și ignorantă, care nu știe ce sunt sentimentele cu adevărat frumoase. Ești o găteală goală. Nu invidiezi pe cei care îți vor da sufletul, îl vei călca în picioare fără milă. După aceste cuvinte, mulțimea curioasă s-a retras. Elena a sosit târziu și nu a înțeles ce s-a întâmplat. Andrei a luat-o calm de umeri și i-a spus, hai să mergem să ne așezăm în alt rând. Aici miroase a trădare și ură. Nu suport acest miros perfid. Elena nu a înțeles nimic, dar, ca de obicei, nu s-a certat cu el. Bărbatul ei era tânăr, dar foarte înțelept. Dacă a spus asta, înseamnă că este un adevăr, chiar dacă unul ciudat. Cu 6 luni mai devreme, le-a spus același lucru părinților Elenei. Ne iubim și vom fi împreună pentru totdeauna. Ne vom căsători imediat ce ne vom acomoda la universitate. Decizia noastră nu poate fi contestată. Ambele familii trăiau modest și nu își permiteau să le ofere copiilor lor o locuință separată. Prin urmare, la o reuniune de familie modestă dinaintea nunții, s-a decis ca Andrei și Elena să se căsătorească după al 3-lea an de facultate, când vor începe să studieze la o specializare profesională restrânsă. Așa au făcut. Viața lor ulterioară a fost foarte asemănătoare cu viața altor familii care nu aveau pretenții financiare mari. La sfârșitul anului s-a născut primul lor copil, Alexei, iar după 3 ani, Anastasia. Au visat la un al 3-lea copil. Intrigile femeilor din jurul lui Andrei nu s-au oprit. Chiar și colega mamei lui, mai bine zis, șefa ei, a pus ochii pe el. L-a invitat în biroul ei, a pus un portret al lui pe perete și a încuiat ușa cu cheia. Atelierul ei de modă prezenta noi colecții de haine locale. Uneori, aveau loc prezentări de haine bărbătești, iar un băiat drăguț era folosit ca manechin viu. Problema era că spectatorii își dădeau seama imediat de orientarea lui sexuală, iar în sală se auzeau râsete. Doamna de afaceri l-a observat pe Andrei și a decis că o asemenea frumusețe nu ar trebui să se irosească. Trebuie doar să-l îmbrac și va cădea la picioarele mele, a gândit ea. Nu mai era vorba de a alege un costum pentru soțul ei, ci de a admira o asemenea minune. A decis să-l ademenească pe băiat cu o momeală, un onorariu mare, care includea și servicii personale pentru ea și defilări pe podium pentru afacerea ei. Când i-a spus lui Andrei salariul, el nu-și credea urechilor. Pentru ce merite? A întrebat el. Îmi oferiți un salariu de 5 ori mai mare decât al mamei mele, care este o croitoreasă cu o vastă experiență. Femeia îl privi din nou, de data aceasta cu o privire mai atentă, plimbându-și ochii de la fața lui la trup. Rângi. Ei bine, nu mai ești chiar un băiețel, nu-i așa? Spuse ea. Nu e nevoie să-ți explic pe degete ce vreau. Dacă ești cu minte, îți cumpăr tot ce vrei, apartament, mașină, haine și accesorii de lux. Te voi învăța să te comporți ca un gentleman și te voi duce în restaurante și hoteluri de elită. De 2 ori pe an, vom merge împreună la mare. Andrei îndepărtă mâna ei, ca și cum ar fi îndepărtat o mană cerească. Doar cu asemenea propuneri nu se aruncă cu pietre. Căutați-vă alt băiețel mai ascultător. Și nu cumva să vă răzbunați pe mama mea pentru refuzul meu. Veți regreta. Incidentul s-a încheiat aici, doamna nu l-a mai deranjat. După ea a venit o frizeriță energică, care tot încerca să se lipească de el în timp ce se lupta cu părul lui neascultător. El se obișnuise deja cu asemenea avansuri din partea femeilor, datorită aspectului său plăcut, și nu le lua niciodată în serios.
Nici pretendentele la inima lui nu se supărau prea tare, era prea frumos ca să se supere cineva pe el. Deja în timpul studenției, Andrei se dezamăgise de fizica aplicată. Nu era genul de știință la care visa. În tot anul 4 și seara mergea ca o a doua tură la fabrica de băuturi alcoolice pentru a câștiga bani. Acolo se încărcau camioanele cu produse finite pentru a fi distribuite în regiuni. Viața lor a prins culoare. În apartamentul închiriat a apărut o nouă monedă, o sticlă de băutură alcoolică de calitate. Glumă, dar nici Elena, nici Andrei nu consumau alcool, ci îl foloseau ca monedă de schimb. Fie pentru instalator pentru schimbarea bateriei, fie pentru electrician pentru repararea cablurilor. Andrei era priceput la treburile casnice, dar era mereu plecat. Ziua lucra ca inginer constructor la o uzină de mașini, iar seara tot ca hamal. Elena stătea acasă cu copii. Dintr-un concediu de maternitate a trecut direct în al doilea, neavând încă ocazia să-și demonstreze talentul în domeniul economic. Trăiau în armonie, Andrei se înțelegea bine cu socrii, iar Elena avea o relație caldă cu părinții lui. O familie exemplară, o celulă sănătoasă a societății. Povestea lor ar fi putut să se termine aici. Dar oare destinul ne lasă vreodată liberi de necazuri? Cuplul iubitor avea să treacă prin încercări grele. O durere puternică de spate l-a lovit pe Andrei într-o seară rece de iarnă, acasă. Tot nu renunțase la fabrica de băuturi alcoolice. Vremurile erau grele pentru țară. Elena, deși îl dusese pe fiul cel mare la grădiniță, încă avea nevoie de toată atenția ei pentru fiica cea mică, Ana, care se răcea frecvent la frig și cu care nu putea ieși prea des afară. O durere persistentă, însoțită de înțepături ascuțite în zona coloanei vertebrale, l-a obligat pe bărbat să consulte medicii. Acolo a auzit pentru prima dată un cuvânt nou, care a devenit diagnosticul său, protruzie. Din explicațiile medicilor, a înțeles că ceva nu era în regulă cu discurile intervertebrale. Doctorii le-au asigurat că, dacă va fi atent și nu va ridica greutăți mari, totul va fi bine sub supravegherea lor constantă. Va putea trăi o viață lungă și fericită. Așa a trebuit să renunțe temporar la munca de stivuitor, sursa sa de ucecușchi și upolitrovchi. Situația financiară a familiei s-a deteriorat ușor. În plus, Ana nu reușea să depășească răcelile copilăriei. Fie tușea, fie avea nasul înfundat. Medicul pediatru de sector recomanda insistent să o ducă pe fetiță la mare vara, de preferință pentru 2 luni, altfel ar fi bolnăvicioasă și la școală. Elena, desigur, a considerat imposibil să meargă la mare doar cu una dintre fiice. Nu era posibil din punct de vedere financiar ca toți 4 să se odihnească împreună. Singura soluție era să aleagă răul cel mai mic, să meargă la mare în 3 cu copiii. Andrei spera să se alăture familiei măcar pentru un weekend în decursul a 2 luni. Astfel, cei 3 au plecat în Anapa, o stațiune mai accesibilă. Andrei a rămas acasă să se ocupe de treburile gospodăriei. De ceva vreme, în casa lor locuia o nouă chiriașă. O femeie de aproximativ 40 de ani, deținătoarea mai multor magazine de haine în oraș. Se mutase într-un apartament din zonă îndepărtată. Potrivit spuselor ei, pentru a nu-i mai vedea ochii fostului soț după un divorț scandalos. Soțul viclean a încercat să-i smulgă jumătate din afacere, să ia magazinele. Ea însă și le-a creat și le-a dezvoltat, după cum îi plăcea să citeze un personaj din filmul lui Ivan Vasilievici își schimbă profesia, prin muncă grea. Doamna extravagantă l-a observat imediat pe Andrei în curtea casei și i s-a părut atât de pierdut, încât a vrut imediat să se implice în destinul lui. L-a invitat să lucreze la ea ca inginer. Fizica și industria modei sunt 2 domenii complet diferite, dar el s-a descurcat surprinzător de bine. Uzina de construcții de mașini unde lucra anterior era pe punctul de a se închide. Liniile tehnologice erau vechi, iar niciun constructor, oricât de talentat ar fi fost, nu ar fi putut inventa ceva genial pentru a salva întreprinderea. Pe de altă parte,
Vecina avea nevoie de un asistent. Unul care să arate bine și să poată impresiona partenerii cu carisma sa și cu manierele impecabile, nealterate de narcisism. Andrei era candidatul ideal pentru acest rol. Faptul că era căsătorit era chiar un avantaj. Avea nevoie de un adjunct cu o reputație impecabilă de bun familist. Rețeaua ei de magazine se numea iFamilia. Erau 7 magazine prietenoase. Se vindeau haine pentru bărbați, femei și copii. Bărbatul a privit cu scepticism propunerea ei și a râs. Ce legătură avea el, cu educația sa tehnică, cu hainele, noile colecții, tot acest fast și sclipici al țesăturilor și accesoriilor? Nadezhda Dmitrievna, dimpotrivă, nu era atât de categorică. Andrei, nu-ți prețuiești suficient valoarea. Fiecare dintre noi ar trebui să fie gata să vândă ceea ce are în exces. În cazul tău, este frumusețea divină. De ce să nu o transformi într-un produs popular pentru a-ți îmbunătăți bunăstarea? Hai să încercăm pur și simplu să lucrăm împreună o lună, nu te obligă la nimic. A mers acasă cu gânduri sumbre. Nu va ieși nimic din această colaborare. Va începe din nou să caute modalități de a se apropia de mine, iar pentru mine o astfel de variantă este imposibilă. Bărbatul se înșela. Nadezhda Dmitrievna era o femeie mult mai înțeleaptă și mai perspicace decât credea el. Avea deja un amant tânăr și puternic pentru satisfacția sa fizică, dar nu era tocmai inteligent. A apărea cu el în societate ar fi fost o gafă, iar firma ei avea nevoie de o imagine masculină. Se folosea de ea însă și ca imagine feminină, dar lipsea o imagine de cuplu ideal pentru a completa tabloul. După ce s-a chinuit cu îndoieli, Andrei a acceptat experimentul. Mai ales că la uzină toți fuseseră trimiși în concediu fără plată pe termen nedeterminat. Nu reușise să câștige nimic ca întreținător al familiei în timp ce cei dragi își îmbunătățeau sănătatea pe litoral. Ea l-a învățat arta de a fi, nu de a părea. Cu răbdare, l-a învățat cum să negocieze, să-și urmărească discursul, să se îmbrace cu gust chiar și cu bani puțini, să poată menține o conversație pe orice temă. Îl lua insistent cu ea la toate întâlnirile de afaceri și îl introducea în cercul ei. După câteva săptămâni, bărbatul s-a liniștit complet. Nadezhda Dmitrievna nu a făcut nicio încercare de a se apropia de el. Ea îl modela cu grijă pentru a deveni un om de afaceri de succes, care să nu se piardă în nicio situație comercială, să calculeze toate mișcările în avans, să înmulțească acumulările și să păstreze realizările anterioare. Când Elena s-a întors acasă, nu l-a recunoscut pe Andrei la gară. Îi ieșise în întâmpinare un bărbat respectabil, îmbrăcat într-un costum elegant și strict, cu o cămașă asortată și o cravată stilată. Apoi s-a aruncat în brațele lui și a adăugat: "Nu, bineînțeles, mi-ai spus că ți-ai schimbat locul de muncă, dar nu mi-am putut imagina că schimbările în tine vor fi atât de radicale." Acasă, în apartamentul curat, Elena și copiii au găsit o masă pusă cu mâncare delicioasă și jucării și haine noi, cumpărate de capul familiei ca un cadou. Ar fi putut să trăiască fericiți, dar invidia perfidă este mereu prezentă. Amestecă linguri de gudron în butoaie de miere. Responsabilitățile lui Andrei includeau nu doar munca de zi cu zi, ci și însoțirea proprietarei magazinelor la evenimentele corporative organizate de compania sa și de firmele partenere din domeniul comercial. De ceva vreme, Nadezhda Dmitrievna era obsedată de ideea de a-și extinde rețeaua cu 2 noi magazine, dar de o natură mai universală. Deodată, a vrut ca familiile să poată face toate cumpărăturile necesare de la ea. Totul sub un singur acoperiș, fără a ieși din clădirile magazinelor. Deja purta negocieri pentru livrarea de mobilă, dar asta nu era suficient în visurile ei. Ea a observat cum oamenii veneau în regatul lui ei pentru o zi întreagă. Pe lângă achiziționarea de bunuri nealimentare, vizitau și micile magazine cochete cu o gamă generoasă de produse de elită de la fermieri și gospodării private. Apoi, mergeau cu toții la cafeneaua cofetărie pentru a sărbători achizițiile reușite cu băuturi și dulciuri. Găsise un bucătar șef atât de talentat,
încât era convinsă de succesul prăjiturilor și a torturilor făcute manual. Era uimitoare, chiar și adeptele dietelor eterne nu se puteau abține și se așezau la masă cu toții. Afacerea promitea să fie extrem de profitabilă și promițătoare, dar o singură piedică stătea în calea acestor inițiative. Funcționarea din administrația orașului nu voia să semneze documentele de autorizare pentru exploatare. Era o femeie de neîndupălecat, de modă veche, fără slăbiciuni aparente. Nadezhda Dmitrievna a încercat tot ce a putut, a apelat la toate relațiile ei, dar nimic nu a funcționat. Nimic nu o putea clinti din loc. Șefa lui Andrei era deja disperată, dar apoi a aflat ceva care a făcut-o să tremure. Se pare că-ți doamna de fier îi adora să joace de noroc în secret. Mergea în orașele vecine pentru a-și satisface dorința avidă de câștig, departe de ochii curioși ai concetățenilor. Mai mult, era foarte norocoasă în acest viciu al ei. Proprietarii localurilor se temeau de apariția ei. Norocul nu o părăsea niciodată pentru mult timp, sporindu-i constant capitalul secret. Dar nimeni nu a încercat niciodată să o oprească. La urma urmei, doamna era din înalta societate locală și putea închide cu ușurință localurile ilegale în 2 timp și 3 mișcări. După ce a aflat aceste vești uluitoare, Nadezhda Dmitrievna a decis imediat să-i dea lui Andrei o misiune delicată. Va angaja un detectiv privat pentru a afla ce localuri frecventează doamna. Andrei trebuia să se familiarizeze cu ea din întâmplare în aceste localuri, să obțină dovezi sub formă de fotografii și filmări, să înregistreze conversațiile de la masa verde. Nu era o modalitate tocmai onorabilă de a o face pe doamnă să renunțe. Lui Andrei nu-i plăcea deloc ideea acestui nou proiect, dar ce altceva putea face? În război cu inamicul, toate mijloacele sunt bune, chiar și un asemenea atac pe la spate. Pregătirea pentru operațiune a decurs fără probleme, cu ajutorul unei mite substanțiale. Secretara doamnei din administrație a divulgat informația că aceasta își luase câteva zile libere de la serviciu. Totul indica faptul că doamna urma să plece într-o excursie într-unul din orașele unde își putea satisface pasiunea pentru jocurile de noroc. A urmărit unde au fost cumpărate biletele de tren și l-au trimis pe Andrei într-o deplasare. El tot glumea, mi-ați transformat într-un fel de știrliț comercial. Au obținut adrese, parole, instrucțiuni. Tot ce mai era nevoie era să-i pună o barbă și o mustață falsă pentru conspirație și putea merge la treabă. Andrei nu a spus nimănui un lucru. A luat acasă toate economiile, strânse pentru o zi neagră, pentru a-și încerca norocul alături de doamna norocoasă. Mai mult, a împrumutat o sumă mare de la șeful securității din compania Nadezhdei Dmitrievna. Nici prin cap nu le-a trecut că el a decis să joace un joc cu norocul. Și mai mult, a băut o porție zdravănă de whisky la bar înainte. Andrei stătea la masă lângă doamna din administrație și era teribil de furios. Ea paria ba pe un număr, ba pe altul, alegea ba negru, ba roșu și aproape tot timpul câștiga un premiu mic, dar totuși un premiu. El a pierdut tot, toate promisiunile că începătorii au noroc s-au dovedit a fi goale. Nu a avut noroc niciodată. Chelnerița tot îi aducea băutura ambră cu gheață. Capul îi era greu, uitase complet de misiunea sa. La un moment dat, i-a cedat răbdarea. S-a ridicat brusc de la masă, l-a împins pe chelner care tocmai voia să-i toarne o nouă porție din băutura tare și l-a fixat cu o privire grea pe vecina sa norocoasă și a strigat, du-te dracului cu posibilitățile tale administrative. Aici am fost la un pas să fiu prins cu o cameră ascunsă ca să te filmez în timp ce joci și tu nici măcar nu clipești, tot aduni, când te vei sătura. Scandalul a fost uluitor. Serviciul de pază l-a percheziționat imediat, dar nu a găsit dispozitivele ascunse de filmat și înregistrat. Funcționarea a pufnit și a dispărut instantaneu din sală, nu uitând să ia cu ea câștigul. Nadezhda Dmitrievna, iartă-mă, Andrei nu a putut să nu-i spună despre eșecul operațiunii planificate. Doamna de la putere, cu un al 6-lea simț, a înțeles cine era atât de interesat să adune dovezi compromițătoare împotriva ei.
Visul Nadezhdei Dmitrievna de a crea centre comerciale drăguțe și universale și de petrecerea timpului liber s-a năruit în bucăți mici. Acum, când îl întâlnea pe Andrei în curtea casei, nici măcar nu îl saluta, întorcându-și fața în altă parte. Andrei s-a întors acasă ca un câine bătut, iar în pușculița cu economiile familiei era acum un gol imens. Unul dintre tovarășii slujitori ai suitei Nadezhdei Dmitrievna i-a dat de înțeles că nu are de gând să aștepte mult timp rambursarea împrumutului. În curând îl va pune pe contor și îl va găsi peste tot. La uzina de construcții de mașini, unde bărbatul avea o funcție oarecare, nu se puneau probleme de reluare a producției. Gândurile lui se învârteau în jurul ideii că fosta lui șefă avea dreptate. Unde să-și vândă frumusețea, dacă nimeni în lumea asta nu avea nevoie de ea? Doar la fabrica de lichioruri și vodka avea parte de liniște și pace. Poate că era un slab, un cap de familie inutil, incapabil de nimic în viața asta. Toate indicau că singura lui calitate era loialitatea și devotamentul față de femeia iubită. Doar că nu avea din nou cu ce să-i hrănească pe cei 100 de copii ai ei. Picioarele l-au purtat singure spre șirurile de sticlă cu vodcă și lichioruri de pe rafturi. Acolo unde mai lucrase odată, era din nou de folos. Va suporta durerile de spate. Nu are rost ca Elena lui să știe cum câștigă el un ban. De obicei, poveștile se spun repede, dar faptele se fac mai greu. În 2 ani de muncă cinstită la fabrica de băuturi spiritoase, situația financiară a companiei lor prietenoase s-a îmbunătățit din nou. Fiul Alexei și fiica Ana deja mergeau la școală. Elena și-a găsit un loc de muncă ușor ca casieră la o companie mică. Salariul era mizer, dar putea să-i ducă pe copii la cercuri după școală, să-i hrănească cum se cuvine și să le verifice temele fără grabă. Globul pământesc se învârtea în jurul axei sale, anii treceau încet. Următorul salt semnificativ în cariera lui Andrei, în vârstă de 33 de ani, s-a produs ca prin magie. Se pare că cerurile s-au îndurat de viața lui oarecum monotonă, similară cu ziua marmotei. Până atunci, nu se sinchisise să-și caute un loc de muncă mai decent. În această privință, a rămas infantil și lipsit de inițiativă. Nu prea credea că sunt posibile schimbări în destinul său profesional. Elena era deja obosită să-l convingă că învățăturile Nadezhdei Dmitrievna, împreună cu datele sale externe, ar putea fi benefice, dar el a fost atât de prins de datoriile financiare, încât sufla mereu în apă, ca și cum ar fi fost laptele fierbinte ale eșecurilor care i-au zguduit ascensiunea temporară în carieră. Pe scara carierei. Mai departe, lucrurile s-au petrecut astfel. Fabrica de lichioruri și vodcă, care devenise deja familiară lui Andrei, a început să îmbutelieze o nouă gamă de lichioruri de elită. În astfel de cazuri, nu te poți lipsi de reclamă, ceea ce a făcut conducerea. Într-o zi plăcută de primăvară, curtea a fost inundată de un zgomot neobișnuit, a început o agitație, s-a adunat o mulțime de curioși. Nu în fiecare zi poți vedea un film real filmat chiar sub ochii tăi. Se pregătește o serie de reclame, au mers zvonuri că se vor pregăti și panouri publicitare, vezi cum s-a cheltuit conducerea, au șoptit muncitorii în mulțime, se pare că are mari speranțe în toate aceste lichioruri de ciocolată și cafea. Ca și panamele, sunt prea dulci, chiar siroase, se spune că sunt băuturi aristocratice pentru domnișoare, iar nouă ne pasă doar să primim avansul și salariul la timp. Spre surprinderea generală a spectatorilor adunați, chiar în fața lor s-a petrecut o scenă urâtă. Un actor de la un teatru local a început să se certe cu regizorul și operatorul. De ce nu mi-ați spus de la început că va trebui să prezint un produs pentru doamne? Îmi veți strica imaginea de dur și reputația mea de Mao pe scenă și pe ecran. Găsiți printre muncitori o mutrișoară drăguță și filmați-o pentru panourile voastre publicitare. Ce capricii ai! A replicat regizorul, nedumerit. Unde să găsesc aici un tip potrivit? Toți au fețe obositoase. Cum să lucrezi lângă un asemenea clondiche de băuturi tari? Muncitorii s-au uitat unii la alții, jigniți.
Spectacolul nu mai era deloc interesant. De ce ne jignești degeaba, omule bun? Frumoasele noastre au propriul lor model, care te bate cu mult pe tine, actorașule. Uite-l chiar și pe el. Într-adevăr, Andrei trecea chiar în acel moment pe lângă ei, îndreptându-se spre cantina pentru prânz. Nu suporta agitația, așa că încerca să se țină departe de spectacolul organizat de agenția de publicitate la fabrică. Dar, ca de obicei, curiozitatea a învins. Regizorul era disperat. Avea nevoie urgentă de un model suplimentar pentru filmarea reclamelor, chiar dacă era doar un model popular cu o față proaspătă. Realitatea a depășit toate așteptările sale. Pe lângă platoul improvizat de filmare trecea un bărbat atât de frumos, încât regizorul a rămas uimit o clipă. Apoi și-a revenit rapid și a pornit după el cu pas vioi. Ar fi o mare greșeală să pierd un asemenea material, a gândit el. Domnule, da, mă adresez dumneavoastră. Nu ați putea să încetiniți puțin pasul? Nu vă pot ajunge din urmă, a strigat regizorul. Cu ce vă pot fi de folos? A întrebat Andrei, privind spre el cu ochii săi albaștri imposibil de frumoși. Pauza mea de prânz nu este atât de lungă. Se formează cozi mari la cantină. Regizorul l-a privit din nou din cap până în picioare. Oh, ce bine arăta! Statura, manierele, postura impecabilă, figura masculină perfectă, trăsăturile faciale regulate, accentuate de pomeții înalți. Era gata să se ciupească de mână. Asemenea standarde hollywoodiene, cu dinți albi ca zăpada, nu se pot plimba pur și simplu nepăsător prin vechea fabrică de lichioruri. Se pare că nu știe prețul frumuseții sale, a gândit regizorul și a spus cu voce tare, nu ați vrea să ne ajutați. Instinctul său de specialist în publicitate i-a spus imediat că nu ar trebui să-i promită acestui bărbat munți de aur de la bun început. Aici trebuia să apese pe mila lui, să pună accent pe respectarea termenelor limită, pe prietenie și ajutor reciproc și să povestească despre situația dificilă cu actorul care a refuzat brusc să filmeze. Ca și cum ar fi citit în gândurile lui, Andrei la început nu a vrut să audă de nicio filmare. A râs cu poftă la complimentele legate de frumusețea și fotogenia sa. Am încercat deja odată să-mi vând aspectul ca un produs de larg consum și nu a ieșit nimic bun din asta. De ce să mă apuc din nou de astfel de experimente? Nu luați o hotărâre, a încercat regizorul să apese pe mila lui. Dacă nu am fi avut circumstanțe neprevăzute, nu v-aș fi convins acum. Ne-ați ajuta enorm dacă ați accepta să filmați măcar pentru panourile publicitare. Andrei a eitat când a auzit suma onorariului propus. Regizorul a decis să nu se zgârcească și să nu economisească la debutant. Bărbatul s-a gândit că această sumă ar putea fi suficientă pentru o mică excursie la mare pentru toți patru. Vara se apropia, iar copiilor le-ar fi prins bine o asemenea ocazie. După 2 săptămâni, prin tot orașul au fost amplasate panouri publicitare uriașe, în care Andrei bea lichior cu o doamnă a inimii. Rolul ei în fotografie a fost interpretat de o studentă tinerică la o școală de teatru. Frumoasă ca un boboc de trandafir în prospețimea ei tinerească. Amândoi se priveau cu atâta dragoste, ținând în mâini pahare cu lichior de ciocolată, încât nu mai rămâneau dubii. Acolo se ascundea secretul flerului romantic, pe fundul recipientelor elegante. Vânzările de produse lichior vodka au crescut brusc. Regizorul își freca mâinile și aștepta lansarea clipurilor video. În ele, perechea dulce a filmat și a strălucit. Era foarte mulțumit de fotogenia și de abilitatea neașteptată a lui Andrei de a nu părea un stâlp în cadru, genul pe care îl adoră camera. După lansarea clipurilor video, Andrei a început să fie recunoscut pe stradă, iar produsele fabricii au fost comandate și în alte regiuni. Femeile priveau imaginea colorată și își cereau insistent bărbaților să încerce imediat băutura magică. Onorariile celor 2 modele ocazionale au crescut considerabil. Telefonul suna tot mai des în biroul regizorului. Noua stea în ascensiune,
care a apărut într-o reclamă de succes, a devenit brusc necesară și pentru colegii săi. Dar el a ținut ferm frâiele, s-a apucat de producția de clipuri publicitare pentru parfumuri bărbătești și apoi pentru haine sportive. Andrei a fost pus în fața unei dileme. Să rămână să lucreze ca stivuitor la fabrica de lichior vodcă natală sau să asculte sfatul noului său șef și să treacă în industria publicitară. Cântarul a fost înclinat de concediu. De data aceasta, au putut să meargă să se odihnească toți patru. Elena și copiii erau un al nouălea cer de fericire. Andrei chiar a încetat să mai acorde atenție durerilor de spate care îl vizitau tot mai des, până când nu a dat peste cap o filmare. A ajuns la spital cu un atac sever. Coloana vertebrală trăia o viață separată de el. Din fericire, acum aveau, cum se spune, bani și își puteau permite să facă un control medical la o clinică privată. Concluzia medicilor de data aceasta nu a fost la fel de optimistă. Munca lui de stivuitor și-a făcut simțită prezența. Protruzia se transformase insistent într-o hernie de disc. Andrei a fost nevoit să petreacă o lună întreagă în clinică. Cu ajutorul exercițiilor fizice de recuperare, perfuziilor și acțiunilor iscusite ale osteopatului, medicii l-au readus în formă. Înainte de externare, l-au avertizat: uitați pentru totdeauna de greutățile mari, chiar și de cele medii, și de mișcările bruște ale corpului. Altfel, data viitoare veți ajunge direct pe masa de operație. Sentința este definitivă și nu poate fi contestată. Regizorul l-a întâmpinat pe favoritul său cu brațele deschise. Bărbatul nu mai lucra pentru el ca model ocazional, invitat din când în când să dea viață unui filmuleț. În mod neașteptat pentru sine, Andrei a propus la un moment dat o idee tehnică inovatoare, apoi alta. Acum, nu doar că filma în proiectele sale, care la început păreau fantastice, bazate pe legile fizicii aplicate, dar inventa și tot felul de noi trucuri. După ce a ajuns la spital, compania a cam orbit brusc, iar conducerea ei a tras concluziile. A venit vremea să-i ofere generatorului lor isteți de idei un loc solid în conducerea companiei. Lucrează activ în domeniul publicitar. Andrei nici nu a observat cum au trecut 5 ani întregi. Alexei a reușit să termine școala. S-a mai produs un eveniment semnificativ. Din adolescentul stângaci, care amintea de o rață urâtă, s-a transformat brusc într-o copie a tatălui său, doar că avea ochii gri, mari, ca ai mamei sale. Istoria se repeta. Băiatul curtea toate colegele de clasă și fetele din alte școli. Doar că nu avea tăria de caracter a tatălui său în ceea ce privește atenția din partea sexului feminin. Schimba prietenele ca pe mănuși, frângea inimii cu lejeritate, uitând adesea numele și aspectul partenerelor ocazionale. Doar pentru o noapte. Andrei și Elena doar se apucau de cap. Alexei nu asculta de nicio povățuire a lor. Hai, ce tot bombăniți, mamă, tată, sincer, ce contează câți fete am avut și câți voi mai avea, ele se agață de mine ca strugurii. De ce ar trebui să renunț la plăceri? La facultate nu voi merge pe urmele voastre, mi-am ales deja facultatea de publicitate, care pregătește manageri de PR. Voi aborda afacerea actuală a tatălui meu cu tehnologii mai avansate. Dar dacă voi fi invitat și să filmez, va fi și mai bine, Gloria își va găsi eroul. Alexei lor nu era un narcisist tipic. La început, a fost chiar el șocat că atâtea reprezentante ale sexului frumos îl urmăreau în haită, râdea: trebuie să mai fac un duș, cu miere. Eu sunt oare? Erau pline de rețelele de socializare cu propuneri, iar în realitate cu bilețele, invitații la petreceri, picnicuri, petreceri de tineret în cluburi de noapte sau la ele acasă. Vremurile s-au schimbat, voi sunteți ca niște mamuți cu principiile voastre depășite despre fidelitate fără infidelitate. Andrei și Elena nu îl presionau prea mult, nu îl educau. Se va liniști, se va așeza la cap, va întâlni singura lui femeie incomparabilă, deocamdată să se distreze, e tânăr. Acum, o problemă neașteptată a apărut pe orizontul lor, care îi preocupa mult mai mult.
Fiica lor a împlinit recent 15 ani. Era timpul să se gândească la o viitoare profesie. În capul ei nu avea decât iluzii și fantezii. De 2 ani visa să devină actriță. Mergea la un club de teatru. Săptămâna trecută, o prietenă a profesoarei, care era dirijor de cor, a vizitat neașteptat cursurile clubului. A fost impresionată de Ana, care interpreta o melodie simplă din spectacol la repetiție. A fost uimită de vocea ei melodioasă și a luat contactele părinților fetei. Mai târziu, femeia a găsit-o pe Elena și pe Andrei și le-a propus o întâlnire, unde i-a uimit cu o veste: fiica dumneavoastră are un talent vocal extraordinar și rar. Am ascultat-o cu atenție după acea întâlnire întâmplătoare și ar fi o crimă dacă nu o trimiteți să învețe muzică și canto. Cine știe, poate avem în fața noastră o viitoare mare cântăreață de operă. Andrei și Elena s-au uitat la ea uimiți. Da, a dat din cap specialista în canto. Ați auzit bine, fiica dumneavoastră are o voce unică, care acum este ca un diamant neșlefuit, care urmează să devină un diamant strălucitor. Dar Ana are deja 15 ani, a spus Elena nedumerită. Nu e prea târziu să învețe muzică și canto? Dirijorul a zâmbit ștrengărește. Niciodată nu e prea târziu să devii cântăreață, sau să înveți orice altceva. E ciudat că nu ați observat că fiica dumneavoastră are o voce atât de frumoasă. Da, ea niciodată nu a cântat în fața noastră, a încercat Andrei să-și explice lipsa de cunoștințe. Doar la sărbările din grădiniță, iar mai târziu nu mă amintesc să fi cântat. Femeia s-a grăbit să-i risipească îndoielile. Alegerea va aparține, desigur, dar în locul dumneavoastră i-aș cumpăra imediat un pian și i-aș dedica tot timpul liber studiului vocalului. Aștept cu nerăbdare telefonul dumneavoastră pentru a vă recomanda specialiștii necesari pentru un copil atât de talentat. Pianul pentru Ana a fost cumpărat chiar în săptămâna următoare. Unul scump și foarte frumos, o minunăție de văzut și de cântat. Andrei a supravegheat personal încărcarea și descărcarea instrumentului. Se temea tot timpul ca neîndemânaticii hamali să nu facă ceva greșit. Pe platforma etajului 3, i s-a părut că muncitorii o să scape pianul, pe care îl țineau de părți cumva stângat și instabil. S-a năpustit brusc în față, a apucat pianul din lateral, ca să nu se clatine periculos în mâinile străine. Și imediat s-a prăbușit pe jos de durere. În ochii lui s-a întunecat. Abia putea să se miște. Hamalii l-au înconjurat speriați pe client. Unul dintre ei a fugit la etajul 5 să o cheme pe Elena. Ambulanța a sosit rapid, dar la spital, medicii doar au dat din cap. O rotație prea bruscă a corpului și încercarea de a ridica instrumentul greu își făcuseră efectul. Acum, doar o operație putea îmbunătăți starea lui Andrei, pentru care bărbatul a fost pregătit imediat. Operația a fost încredințată tinerei și ambițioase chirurge, Iulia Alexandrovna. Deja după o oră, a venit să se familiarizeze cu noul ei pacient și a fost uimită de cât de frumos era. Iulia, așa cum se spunea adesea în cercurile universitare și profesionale, dădea semne de talent încă din facultatea de medicină. Tatăl ei era un chirurg strălucit, mama o ginecologă la fel de talentată. De mică, fata s-a obișnuit cu casa plină constant de discuții medicale și cu discuții despre un singur viitor posibil, să se alăture dinastiei familiale. Nu a văzut nicio altă opțiune pentru ea. Viața personală a tinerei femei, destul de drăguțe, nu se ținea deloc. O căsătorie studențească priită, un divorț rapid. Câteva relații neangajate până la 30 de ani cu un pic au adus Iuliei un bagaj de experiență nu tocmai reușit și o dorință arzătoare de a corecta totul. S-a îndrăgostit de Andrei la prima vedere. A programat operația pentru 5 zile mai târziu, în iulie. A plecat în camera medicilor cu o furtună de sentimente în suflet. În fața ochilor ei stătea mereu imaginea patului alb cu lenjerie de pată albă ca zăpada, părul negru cu fire abia vizibile de păr cărunt și ochii albaștri uimitori, plini de durere. Îl va face pe acest bărbat să zâmbească și să uite de boală.
Sau nu este ea o chirurgă de primă clasă? Și soția lui, un șoricel cenușu cu ochi mari cenușii, tot timpul îi se învârtea prin preajmă. Ce ar putea avea ei în comun? La urma urmei, trăiesc deja împreună de destul de mult timp. Feii tatălui au venit să-l viziteze, deja adulți. Soția nu este o simplă umbră. Asta e treaba mea, a zâmbit răutăcios Iulia Alexandrovna. Mâine am gardă de noapte, imediat ce pacientul meu va începe să gândească mai limpede și să se simtă mai bine după blocada analgezică, voi lua taurul de coarne. Următoarea zi s-a părut interminabilă. A fugit la Andrei sub orice pretext plauibil, i-a atins fruntea cu palma rece, ascultându-i plămânii din nou și din nou. Pacientul era indiferent la toate manipulările ei, se anima doar când soția lui apărea în salon. Nimic, dragii mei, se gândea Iulia, tu încă nu știi ce surpriză mi-am pregătit. A doua zi, spre seară, secția de chirurgie era aproape pustie. Elena s-a grăbit și ea acasă, mai avea de făcut multe. Operația lui Andrei urma să aibă loc în curând, după care ea va fi cu el non-stop o vreme. Trebuia să gătească mâncare pentru copii, să facă curățenie și să spele lenjeria. Andrei se simțea deja puțin mai bine, acum nu mai rămânea decât să treacă prin operație. Iulia a așteptat ca Andrei să rămână singur. Când totul în jur s-a liniștit, s-a strecurat în salonul lui, unde el zăcea singur. Bărbatul dormea neliniștit. Ea s-a strecurat sub pătură lângă pacient. Bărbatul tresări din neașteptare, fixând-o cu ochii neînțelegători. Ce se întâmplă aici? Cum ai ajuns aici? Ce vrei? Relaxează-te, Andrei, îi șopti la ureche cu voce mieroasă medicul curant. Îmi placi foarte mult, prea mult. Dar Andrei nu simțea decât repulsie, dezgust și scârbă. Ați înnebunit, Iulia Alexandrovna, nu v-am dat nicio preferință, nu am făcut aluziuni, nu am căutat favoarea dumneavoastră, îmi iubesc și îmi respect prea mult soția ca să-mi treacă prin cap măcar gânduri de genul ăsta. O asemenea intruziune nerușinată pe teritoriul său personal era peste puterea sa de înțelegere morală, așa că se descurcă să apese pe butonul de chemare a personalului de la postul de asistente. O asistentă gâfâind se materializă în salon un minut mai târziu, ochii ei rotunji induse imediat la imaginea care îi se deschise în fața ochilor. Iulia Alexandrovna, șuierând ca un șarpe, se închise în toaletă. Bărbatul încă se uita speriat în jur. Liniștindu-le, asistenta îl întrebă sarcastic pe medicul de gardă, Iulia Alexandrovna, aveți nevoie de ajutorul meu, sau pot pleca? Nu a urmat niciun răspuns. Femeia din toaletă păstra tăcerea. Câteva clipe mai târziu, ieși încet din încăpere, întorcându-se și șuierând printre dinți, nu vei ține minte concertul ăsta de astăzi, nimeni nu m-a mai umilit așa niciodată. Trecând pe lângă postul de asistente, asistenta de gardă nu a putut să nu observe că aceasta ascunde un zâmbet ironic. Mâine, toată secția va ști despre incidentul nocturn. Iulia nu avea nicio îndoială în privința asta. De aceea, zilele rămase până la operație se comportă mai tăcută decât apa sub pod. Tot timpul cugeta la o idee. Andrei nu a suflat o vorbă Elenei, nu a arătat în niciun fel prin dispoziție nimic care ar fi putut trezi suspiciuni legate de incidentul nocturn. Doar nu era suficient să o supere cu asemenea fleacuri. Cu Iulia Alexandrovna era politicos și rece. Ziua operației a fost stabilită definitiv pentru mâine. A avut deja loc o întâlnire cu anesterstul? Doar Elena era puțin nervoasă. Dirijoarea de cor, care le descoperise talentul vocal al fiicei lor, stabilise o întâlnire extrem de importantă chiar pentru a doua zi, cu 2 profesori simultan. Andrei doar a râs de temerile Elenei. Operația este una planificată, nu cea mai complicată. Până o să fiu sub anestezie pe masă, o să reușești să te întâlnești cu toți și să te înțelegi cu privire la toate. E vorba despre viitorul fiicei noastre. Trebuie să fii alături, dar eu oricum voi fi transferat mai întâi la reanimare, o să vii mai spre seară,
când o să rezolvi toate problemele legate de educația talentului nostru tinerel. Așa au și stabilit. Operația de îndepărtare a herniei discale lombare nu era ceva extraordinar pentru Iulia Alexandrovna, era rutină. De aceea, toate mișcările ei erau perfecționate până la automatism. Era un profesionist în domeniul chirurgical? Știa clar ce se poate, ce nu se poate face în niciun caz. Aruncă o privire din nou asupra feței frumoase a pacientului său. Dă comanda asistenților să-i aducă ceva, să-i dea ceva. Ea însă și a atins terminațiile nervoase în timpul operației, astfel încât nimeni să nu observe. Nu a inclus acest detaliu minor în protocolul procedurii medicale. După ce i-a felicitat pe colegi pentru finalizarea operației, le-a ordonat brancardierilor să-l ducă pe Andrei la reanimare pentru a observa cum iese din anestezie. Reacția la experimentul ei trebuia să apară mai târziu. Nu avea nimic împotrivă, era răbdătoare și putea aștepta. La ora 3 a fost sunată la telefonul intern din secția de reanimare. Doamna Iulia Alexandrovna, pacientul dumneavoastră a ieșit din anestezie, dar nu simte picioarele. Vă rugăm să veniți de urgență. Nu putem înțelege de ce a apărut o complicație atât de gravă. Proaste, a zâmbit ironic femeia în sinea ei. L-am paralizat pe masa de operație pentru totdeauna. Niciodată nu veți afla de ce a paralizat brusc, este un secret care va muri odată cu mine. Totul pentru că o femeie nu trebuie niciodată umilită în mod inimaginabil. Nimeni nu are dreptul să mă respingă, nici măcar un bărbat atât de frumos. Iulia a căutat cu atenție în sufletul ei și nu a găsit nicio urmă de milă pentru pacient. Mai mult, abia acum și-a amintit de unde era familiar acest bărbat. Era chiar el cel care apărea pe panourile publicitare din oraș când mama ei se lăsase purtată de lichiorul de ciocolată. Victima ei era, se pare, și o vedetă de televiziune. Cu atât mai rău pentru el. Acum cariera lui se va sfârși. Ce ciudat! Nu a dat ea oare jurământul lui Hipocrate, care conține principiul de a nu face rău? Și-a răspuns imediat, jurământul l-a dat ca viitor medic. Acum, femeia jignită a atins terminațiile nervoase. Acum căsătoria voastră nedespărțită, domnule inaccesibil, va fi una platonică. Voi vedea cât timp veți putea voi doi să vă prefaceți că sunteți Tristan și Isolda moderni. Între timp, ea se grăbea spre spital, plină de vești bune. Reușise să se înțeleagă cu ambii profesori cu privire la lecțiile de pian și canto. Deja mâine, Nastia va începe să recupereze timpul pierdut și să se pregătească pentru admiterea la școala de muzică. Fiica era mulțumită. Parașutul Aleșca râdea în continuu. Dar totul va fi bine în familia lor. Acum vor avea propria lor de Miss Roussos. Scuze, doamnă, propria lor Maria Callas sau Montserrat Cabale. Apoi, toți trei au râs în hohote, au băut ceai cu chifle și dulceață de cireșe și au discutat despre cum Andrei se va întoarce curând acasă și viața va reveni la normal. Copiii s-au grăbit la treburile lor, ea s-a grăbit spre Andrei, nefiind uitat să ia cu ea bunătățile pe care le pregătise pentru el la spital. La clinică, după ce și-a pus halatul alb, femeia era deja pe punctul de a ajunge la salonul soțului ei, unde trebuia să fie transferat după reanimare, dar a auzit șoapte la postul de asistente. Doamne, ce pedeapsă divină este asta pentru un bărbat atât de frumos! Acum are spălătorie pe el, iar el stă ca o statuie, de curând l-au adus jos din reanimare, jumătatea de jos a corpului nu o simte. Ce nenorocire pentru familie! Elenei i s-au tăiat instantaneu picioarele, s-a prăbușit pe o canapea. Nu se poate să vorbească despre Andrei al ei, nu sunt alți bărbați frumoși în spital? Doar el a fost operat astăzi. Gânduri liniștitoare îi bâzâiau în cap ca un roi. Dar inima nu știe să mintă, plângea și se sângera ca un animal rănit. Ea știa deja totul. Soțului ei i s-a întâmplat ceva astăzi. Soarta i-a citit sentința, care nu mai poate fi anulată acum.
Starea lui Andrei nu s-a schimbat deloc nici după o zi, nici după o lună, nici după un an. În acest timp, el și Elena au trecut prin mai multe stadii de acceptare a ceea ce s-a întâmplat. La început, bărbatul a fost cuprins de o disperare sumbră, apoi de prostrație, apoi de furie împotriva circumstanțelor. Țipa la Elena: trebuie să pleci de la mine, nu este potrivit ca o femeie de 40 de ani să doarmă într-un pat rece, înțelegi, nu mai sunt bărbat. Elena a reacționat diferit la ieșirile lui, plângea sau, dimpotrivă, râdea, spunând că sunt toate prostii, că asta nu este importantul în relația dintre un bărbat și o femeie. Găsea mereu noi argumente pentru soțul ei. Andrei se mai liniștea o vreme, dar în sinea lui nu era de acord cu devotamentul ei, care părea acum inutil. Credea că ea își îngroapă esența feminină. Și-a asumat o povară prea grea. Cu siguranță va găsi o modalitate de a o elibera de această cruce grea. Iulia Alexandrovna a scăpat cu o sperietură ușoară la locul de muncă. A avut loc un consiliu cu privire la analiza acțiunilor tuturor participanților la acea operație nefastă. Experți independenți au studiat în detaliu întregul protocol al procedurii chirurgicale. Nu au fost găsite erori medicale. Complicațiile suferite de pacient au fost atribuite caracteristicilor sale fiziologice personale. Iulia a continuat să lucreze în secție chiar și fără miustrare sau observații în dosarul personal. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Doar asistenta care era de gardă în acea noapte a vizitei neobișnuite a chirurgului în salonul lui Andrei a decis brusc să-și schimbe locul de muncă. S-a găsit un post de asistentă șefă în secția tatălui Iuliei. Ce coincidență fericită! Fata s-a dovedit a fi inteligentă și nu a vorbit despre ceea ce a văzut. Doar i-a sugerat Iuliei Alexandrovna că este ciudat cum totul s-a aranjat cu pacientul la momentul și locul potrivit. Ea, chipurile, nu are nimic împotrivă, cu atât mai mult simte că a stat prea mult timp ca asistentă medicală simplă, cu experiența ei ar dori să găsească o poziție mai importantă. Cele două femei s-au înțeles și s-au pus de acord. După o vreme, după scandaluri aprinse și încercările lui Andrei de a o convinge pe Elena să divorțeze. O tăcere suspectă și o liniște domneau în casă. Bărbatul se tot chinuia cu niște schițe, inventând ceva. La locul de muncă, în cadrul campaniei publicitare, ținând cont de meritele sale anterioare, i-au păstrat postul de consultant extern pentru dezvoltare tehnică. L-au trecut la un program de la distanță și i-au plătit cu conștiinciozitate o mică alocație, numită salariu. Elena continua să lucreze la mica ei firmă. Adevărat, deja ca economistă, salariul nu era grozav, dar istețimea ei o ajuta. Pe când Andrei era în vogă, zâmbind tuturor de pe fiecare al doilea panou publicitar din oraș, i-a strâns niște bani, i-a pus la bancă pe termen lung cu dobânzi destul de mari. Acum le ajungea pentru pâine cu unt și chiar uneori cu dulceața lor preferată de coacăze negre. Cu profesorii Anei a trebuit să strângă puțin cureaua la distracții suplimentare, dar copiii îl iubeau atât de mult pe tatăl lor, încât au acceptat acest lucru ca pe un fapt dat. Așa că familia nu avea probleme financiare grave. După câteva luni de muncă asiduă, Andrei a rugat-o pe Elena să-l invite pe colegul său Igor Nicolaevici la cină. A explicat că are o relație caldă și prietenoasă cu Igor de mult timp, așa că el vrea să-l roage să-l ajute cu lansarea noii sale invenții în domeniul filmărilor publicitare. Au stat la masă sufletește. Au rememorat momente amuzante din viața companiei lor natale. Igor tot se plângea că chipul regatului publicitar ar putea dispărea de pe ecran, iar apoi a tot umblat și l-a rugat pe Andrei să ia ba una, ba alta poză. Mai târziu, a dat un rezumat. Profesia mea de operator m-a învățat să filmez oameni din cele mai diverse unguri. Ai devenit și mai fotogenic, Andrei, în acest an. A apărut ceva în ochii tăi, așa că acum trebuie să construim videoclipuri pe planurile tale detaliate. Va fi un succes și mai mare. Garantez. Igor Nicolaevici nu s-a înșelat deloc. Reclama pentru mobilier de birou,
în care Andrei a fost filmat într-un birou imens ca un șef improvizat, a fost primită cu entuziasm de public. Bărbați respectabili, cu costume impecabile și ochi inteligenți. A creat imaginea șefului ideal, căruia vrei să te subordonezi necondiționat. Și nimeni nu trebuia să știe cum Andrei, imobilizat, era sprijinit cu perne în scaunul modern de conducere. După prima experiență, au început să apară alte comenzi. Nu aveau amploarea de odinioară, dar se puteau câștiga cu ușurință bani decenți pentru o familie de 7 persoane. Andrei, ca și mai înainte, inventa diverse completări interesante pentru dotarea tehnică a decorului din cadru. Toate acestea împreună făceau ca videoclipurile lor să fie solicitate pe piața publicitară. Elena a suspinat ușurată, că soțul ei a renunțat la ideea de a divorța. Cel puțin, nu mai iniția discuții neplăcute pe această temă. Andrei era tulburat de altceva. După cina de la ei acasă, a observat cu ce simpatie Igor se interesa de treburile soției sale. Îl întreba pe furși cum se simte, ieșea din întâmplare pe stradă când Elena venea să-l ia pe Andrei de la filmări. În mintea lui Andrei, un plan nebun prindea contur. A decis să-și elibereze soția. Poate că ea ar putea din nou să trăiască o viață plină? S-a apucat de treabă. Andrei s-a apropiat și mai mult de simpaticul operator, invitându-le frecvent la ei acasă sub diverse pretexte inventate, încurajând atenția lui către soția sa. Inima femeii nu e de piatră. Elena, care de mult timp nu mai cunoscuse atenția din partea cavalerilor, era nedumerită de comportamentul lui Igor. Îi aducea mereu flori, bomboane și fructe, o sticlă de vin, o curta. Când a fost ultima oară la o întâlnire romantică? Acum mai bine de 20 de ani. Dar acum trăia într-un cocon de oboseală morală constantă. Nu-l iubea mai puțin pe Andrei, i-a fost mereu fidelă. Dar uneori își dorea atât de mult primăvară în suflet. Era atât de greu să refuze semnele ei înfloritoare, care promiteau bucurie. Andrei, la toate aceste întâlniri între ei, era imperturbabil ca un iceberg. Pretindea că nu vede fluidul amoros care plutea în jurul lui din partea lui Igor. Elena se rușina adesea și nu știa cum să se comporte. Mai mult, când s-a anunțat o petrecere corporativă grandioasă pentru campania de publicitate, el s-a prefăcut brusc bolnav, plângându-se de dureri de spate. Dar când Igor a început să o convingă pe Elena să nu rateze un eveniment atât de rar și interesant, a prins brusc viață, s-a agitat și a început să-i demonstreze soției sale că trebuie neapărat să se distreze în seara respectivă. De obicei nu ieși dincolo de supermarketuri și farmacii, a spus el. La petrecere, unde Elena s-a îmbrăcat în rochia ei de cocktail cea mai bună, nimeni nu le-a acordat atenție ei și lui Igor. Oamenii se bucurau de șampanie și băuturi mai tari, gustau din coșuri cu salate și se delectau cu deserturi. Elena și Igor au dansat mult, Elena amețea ușor. De cât timp nu mai avusese relații intime? 23 de ani. Deja își pierduse șirul, încercând să nu se gândească niciodată la asta. După o seară plăcută, nu au luat un taxi. Au decis să se plimbe puțin pe malul mării. Elena a înghețat în curând, așa că Igor i-a pus pe umeri jacheta lui. A încercat să o ia în brațe, dar ea l-a respins. Discuția nu a mers. Te iubesc, Elena, a spus brusc Igor Nicolaevic, făcând un pas decisiv spre ea. Elena a înțeles că nu ar fi trebuit să pornească această conversație. Era căsătorită, iar Andrei era prietenul lui Igor. Din partea lui, o asemenea mărturisire părea o lașitate, o lovitură sub centură pentru un om care nu era tocmai sănătos. Dar nu putea face nimic cu el însuși. Era atras de ea cu o forță atât de mare, încât își pierdea complet capul. Elena s-a tras înapoi și i-a răspuns sincer. Cel mai teribil lucru era că și el îi plăcea. Nu ar fi numit-o dragoste, dar el atingea anumite coarde în sufletul ei de femeie. Igor s-a uitat la ea cu speranță în ochi.
Trebuia să înțeleagă răspunsul ei ca pe un indiciu că avea o șansă să-i câștige afecțiunea. Hai să trecem la tu, totuși, a spus el. Cred că am depășit deja formalitățile. Elena a eitat, ca și cum ar fi cântărit ceva în minte, abia apoi a răspuns. Bineînțeles că putem trece la tu, dar nu e chiar atât de simplu. Trebuie să înțelegi, Igor, Andrei este viața mea, singurul meu bărbat, tatăl copiilor mei, sufletul și inima mea. Acum nu poți hrăni speranțe de o simplă dorință, pentru că nu am de gând să-mi înșel soțul. Suntem exemplul clasic de la bine și la greu. Chiar dacă ne vor albi pletele pe aceeași pernă, Andrei deja are tâmplele argintii după operație, și eu nu mă las mai prejos, mă străduiesc să ascund firele albe ca să nu le vadă. Gândește-te bine, ai nevoie de o femeie ca mine. Merită să mă iubești și să pierzi timp prețios din viața ta? Igor era mai serios ca niciodată. Toate urmele de șampanie băute la petrecere dispăruseră instantaneu. Te voi aștepta, Elena, cât timp îți va fi necesar să-ți dai seama ce simți cu adevărat pentru mine. Nici măcar nu ți-o voi aminti, dar trebuie să știi că în orice moment al zilei sau al nopții, ușile garsonierei mele sunt deschise pentru tine. Nu te lăsa intimidată de diferența de vârstă de 7 ani, de faptul că nu am fost niciodată căsătorit sau că nu am experiență de viață de familie. Voi învăța rapid totul dacă voi avea lângă mine o femeie ca tine. Pe drum spre casă au tăcut aproape tot timpul. Fiecare se gândea la ale sale, nu voiau să vorbească. Elena nu știa ce să facă, ar trebui să-i spună soțului ei că Igor i-a mărturisit dragostea lui, că a promis să o aștepte dacă ea decide să plece de la Andrei. A decis că nu. Nici măcar nu va sufla o vorbă despre această conversație. Igor a decis să rezolve problema. Nu voia să facă nimic la spatele lui Andrei, considerând că ar fi o necinste. Îl va ruga pe prietenul său să-i permită soției sale să fie fericită și să o lase să plece la alt bărbat, adică la el. Nu a vrut să amâne explicația. Era prea mult în joc pentru el. Nu era chiar un burlac convins. Avea la activ 10 de romane scurte, dar inima lui tăcea. Ca operator profesionist, știa să observe frumusețea, distingea gesturile artificiale. Acum se îndrăgostise ca un puști neexperimentat. Figura imperfectă a tinerei deja trecute de prima tinerețe îl tulbura, motiv pentru care pulsul lui nu se putea liniști mult timp după întâlnirile cu Elena. Ea nu era o fană a machiajului. Ochii ei gri, copilărește de naivi, se descurcau fără niciun strat de rimel. El considera că așa era și mai bine. Nu vedea în ea niciun defect sau imperfecțiune, nici nu observa cu ce era îmbrăcat astăzi. Doar dispoziția și starea ei de spirit contau pentru el. Era bine. Nu era prea obosită? Când s-au trezit singuri, fără soțul ei, la balul corporativ, i s-a părut că pentru prima dată în viață a mers la o întâlnire cu o femeie. Tot ce fusese înainte de ea era șters, din suflet și din memorie. Își începea viața cu o foaie curată, abordând relațiile cu sexul opus doar în acest fel, și nu altfel. Chiar în momentul în care și-a scos sacoul și l-a pus pe spatele ei înghețat, a decis pentru sine că acum era ori totul, ori nimic. Dar va vorbi cu ea? Avea o prietenă care lucra la clinica unde fusese operat Andrei, așa că știa exact toată situația. Aleasa lui, Elena lui, trebuia să trăiască o viață plină. Avea doar puțin peste 40 de ani, era o crimă împotriva propriei vieți. Deci soarta decisese altfel. Discuția dintre Igor și Andrei a avut loc la ora 15. În sufragerie s-au intersectat două destine, doi pretendenți la fericire, un invalid și un bărbat sănătos și puternic, îndrăgostiți de mulți ani. Un om care și-a pierdut orice speranță și un om care spera din tot sufletul la fericire. Nu s-au ascuns. Au fost sinceri unul cu celălalt până la capăt. Igor a implorat, o iubesc mai mult decât viața, las-o să fie fericită, poate încă mai are șanse. Andrei a explicat,
I-am propus divorțul când a aflat despre diagnosticul ei și perspectivele de viitor, dar nu a plecat. Acum să decidă ea singură. Nu s-au despărțit ca dușmani, ci nici ca prieteni. Înainte de aceasta, au chemat-o pe Elena și i-au spus că au avut o conversație dificilă, dar sinceră. Deodată s-a simțit jignită. Nu sunt un obiect, de ce mă împărțiți în spatele meu, fără să mă anunțați? Igor a spus că aceasta a fost voia lui Andrei. Acesta a explicat că nu a vrut să-i provoace o durere suplimentară. Totul era atât de complicat, atât de înfricoșător. Circumstanțele propuse pentru cei trei nu erau tocmai imposibile. Puteau fi chiar numite destul de civilizate. Dar triul lor nu se simțea mai bine din această cauză. Nimeni nu știa deocamdată care va fi decizia femeii iubite de doi bărbați demni. Timp de câteva zile, totul în casa lui Andrei a fost ca și cum Igor nu ar fi făcut nicio propunere crucială. Bărbatul în sine a dispărut undeva și nu s-a mai arătat. Elena se ocupa de treburile zilnice. Acorda mai mult atenție îngrijirii soțului ei, dar în același timp păstra o tăcere suspectă. Alexe s-a aruncat în alt roman furtunos. Și veștile i-au uimit. I s-a propus să joace într-un spot publicitar, să devină și el imaginea companiei, dar pentru tineret. Era plin de mândrie, era și el un chipeș și urma să apară curând pe primele panouri publicitare din oraș. Tatăl său, după ce a ascultat povestea lui entuziastă despre primele succese, i-a temperat puțin ardoarea. Nu te grăbi, fiule, frumusețea are un preț. Mama și cu mine închidem deocamdată ochii la hora nesfârșită a domnișoarelor tale, dar va veni vremea când va trebui să te oprești, să te așezi la casa ta, să o alegi pe cea cu care vrei să-ți petreci tot restul vieții. Alexei aparat replica, tată, vorbești ca și cum ai fi din secolul trecut. Dragostea, o singură femeie pentru totdeauna, tu însuți crezi în aceste basme. Poate că tu și mama sunteți împreună de peste 20 de ani, dar tu ai o certitudine de beton că va fi mereu așa. Andrei a intrat în panică. El nu avea o asemenea certitudine acum. Nu știa dacă Elena nu va dori totuși să încerce o altă fericire. Gândurile acestea îl înnebuneau încet. Și totuși, o iubea atât de mult, încât era gata să o lase să plece. Nu era corect ca o femeie să-și pună cruce pe ea însăși. Atmosfera din apartament era oarecum destinsă de Ana, care după școală dispărea zile întregi la cursurile de muzică, iar apoi acasă cânta cu voce tare romanțele pe care le studia cu profesorul. Acum se auzeau versurile unei opere magnifice care atingeau note romantice în suflet. Elena spăla vasele în bucătărie și se gândea cu tristețe. Totul parcă mă îndreaptă spre Igor. Sau poate eu văd semne indicatoare peste tot. Uneori tremura la amintirea acelei seri. Nu se putea minți pe sine. Dilema, cum să trăiască mai departe? După conversația cu cei doi bărbați care o iubeau. Ca de obicei, circumstanțele au precipitat deznodământul. Spotul cu soțul ei în rol principal a câștigat primul loc la concursul de produse publicitare. Trebuia să primească premiul undeva, la Moscova. Acolo aveau loc competițiile companiilor regionale. Cu această veste, Igor a apărut din nou în casa lor. Entuziasmat, arătos, cu speranță în ochi. Elena, Andrei, e un asemenea succes, am atins asemenea culmii, trebuie neapărat să mergem în capitală. Voi face tot posibilul ca drumul să fie confortabil pentru a primi această prestigioasă distincție. În mintea lui Andrei a apărut imediat gândul, iată ocazia de a pune toate punctele pe ei. Elena trebuie să meargă la Moscova cu Igor, fără mine. O voi convinge cu orice preț. Andrei a fost puțin tulburat de faptul că nu a trebuit să-și convingă soția să meargă la Moscova. A considerat imediat acest lucru ca un semn rău, un prevestitor al despărțirii care va urma după călătorie. Purta un dialog intern cu sine însuși. Ce voiai de fapt, să se călugărească de bună voie? Nu te-ai atins de ea de 3 ani.
Te-ai mutat demonstrativ în sufragerie pe o canapea mare și moale. Elena își făcea bagajele, fără nicio extravaganță vestimentară, fără ținute speciale care să invite la cocheterie. Aceasta urma să fie o călătorie de afaceri. Ea va fi doar reprezentantul oficial al soțului ei și se va întoarce imediat acasă. Dar de ce a pus atunci în fundul geamantanului cele mai frumoase lenjerie intimă? A pus în buzunar un flacon de parfum despre care Igor a spus la petrecere că miroase uimitor de bine. Oare a decis deja totul pentru sine? Îi amețește doar pe bărbați. Dar nu este așa. Inima ei nu a găsit încă un răspuns la întrebările care îi frământă pe cei doi. Întrebarea este, pe cine va alege? Pentru a nu pierde timpul degeaba, Igor și Elena au zburat la Moscova cu avionul. Evenimentele erau programate pentru ora 15, aveau să aibă ocazia să se plimbe și prin capitală. La hotel, camerele lor erau pe diferite părți ale holului, dar pe același etaj. Femeia s-a schimbat rapid în blugi comozi, Adidas și un tricou cu mâneci lungi. La naiba cu toate rochiile și tocurile înalte. Le-a luat doar pentru ceremonia solemnă de mâine. Nu era în planurile ei să-l vrăjească pe Igor. Au cinat chiar la restaurantul hotelului, nu aveau nici puterea, nici dorința să caute altceva. Dacă înainte Igor și Elena nu se simțeau stânjeniți în compania celuilalt, acum parcă li s-a pus o frână pe limbă. Nu vorbeau, se bâlbâiau la fiecare cuvânt. Igor i-a propus să-i arate un loc preferat de el, așa cum l-a numit el, ea nu a refuzat. Pe drum au cumpărat o sticlă de vin și o cutie mică de bomboane de ciocolată. Îți va plăcea, a insistat bărbatul, este uimitor de pitoresc acolo. Locul lui preferat de forță s-a dovedit a fi o platformă împrejmuită pe acoperișul unei clădiri înalte. Era dotată cu scaune, mese și chiar umbrele de soare, care acum erau strânse. Curat, confortabil, neobișnuit. Pe pereți erau desene colorate de graffiti, acum erau singuri aici, în mijlocul amurgului care se cobora peste Moscova. Sub ei era toată capitala, ca în palmă. Priveliștea era fascinantă. După vinul băut dintr-un pahar de plastic, femeia a simțit pentru prima dată că arcul tensiunii din interior a început să se destindă. Totuși, schimbarea de decor avea un farmec aparte. Acum vorbeau fără efort. Igor i-a povestit despre copilăria lui, despre părinții lui care locuiau într-o mică așezare de tip urban în apropierea orașului. Își iubeau nebunește serele, unde cultivau mai multe soiuri neobișnuite de roșii. Când pe masă apărea o salată proaspătă de verdețuri, acolo se puteau găsi fructe de la portocaliu și galben până la negru. A atras-o pe Elena spre el și a sărutat-o. Ea nu l-a respins ca înainte, a răspuns la sărutul lui. Îți vor plăcea, cui nu a înțeles Elena? Părinților mei, a explicat Igor. Sunt oameni simpli, dar foarte cordiali. Îți va fi ușor cu ei. Ea nu a obiectat. Nu putea uita sărutările lui și el, cu simțul său interior, a înțeles asta? De pe acoperiș, s-au dus, fără să se pună de acord, la hotelul lui, în camera lui. După acea noapte aproape nedormită, decernarea premiului pentru cea mai bună lucrare a soțului ei ca model de spoturi publicitare a rămas în memoria ei ca o ceață. Apoi, timp de 14 de zile, nimic nu i-a mai împiedicat pe ea și Igor să fie împreună. Bărbatul se gândea victorios. Elena este acum a mea, va pleca definitiv de la Andrei, nu poate fi nicio îndoială în acest sens. Nu a întrebat-o nimic despre asta. Era absolut sigur. Au zburat înapoi acasă în tăcere. I se părea că între ei s-a stabilit o înțelegere deplină. De la aeroport s-au dus la el acasă. Cu 4 mâini harnice au pregătit cina, s-au îmbrățișat din nou mult timp și au adormit spre dimineață. Când Igor s-a trezit, Elena nu mai era în apartament. Pe noptieră, lângă patul lui, era un bilet. Igor, iartă-mă, sunt o mizerie, pentru că te-am folosit doar.
Trebuia să înțeleg dacă pot trăi fără Andrei. Răspunsul este nu pot. Ești un om foarte bun, bâlând, dar inima mea îmi spune că nu te iubesc și nu voi putea niciodată să te iubesc. În ea mai este loc doar pentru soțul meu. Îți mulțumesc pentru tot. El nu a înțeles nimic, a recitit textul biletului încă o dată și s-a uitat în jur. Toate lucrurile femeii dispăruseră din dormitor. Oare se va întoarce din nou la Andrei? Igor nu a vrut să-și mintă. O femeie ca Elena se va întoarce cu siguranță la soțul ei. Îl va iubi în continuare, înțelegând totul. Suportând toate adversitățile. Și este de înțeles că a dat o slăbiciune temporară. Ea i-a spus sincer că este vie. Igor a adăugat imediat un alt epitet, reală. A iertat-o imediat. Mai mult decât atât, nu avea adresa ei, nu avea nicio pretenție. Nu considera că ea i-a umilit orgoliul masculin. Andrei s-a trezit târziu, din inerție. Nu voia să mai rămână în această lume. Abia ieri, Igor și Elena ar fi trebuit să se întoarcă din Moscova. Femeia nu era acasă. Deci, ea a făcut o alegere care nu a fost în favoarea lui. Alexei a plecat deja ieri să petreacă noaptea la prietena lui, amenințând că va sta cu ea tot weekendul. Nastia se odihnea după concertul de gală. A tras cu nasul și s-a gândit. Cât de ciudat miroase în apartament clătitele mele preferate cu stafide și vanilie. Oare Nastia s-a sculat? Nici lumină, nici ziua, face vrăji în bucătărie. Bărbatul și-a tras rapid pantalonii de training, un tricou, și-a aruncat corpul în căruciorul cu rotile și a mers spre mirosurile de brânză prăjită. În bucătărie, cu spatele la el, se agita Elena lui. Purta un tricou galben strălucitor de casă și pantaloni de pijama în carouri alb-negru, preferații lui. Pe aragaz șuiera un ceainic care fierbea. Prin urmare, nu a auzit sunetele căruciorului care a intrat în bucătărie. Ce poate face o inimă feminină iubitoare? Este ca un barometru care detectează orice schimbare în vremea familiei. S-a întors imediat și a văzut ochii albaștri fericiți care o priveau cu o adorație mută. S-a repezit la bărbat, a îngenunchiat și a cuprins picioarele nemișcate cu brațele. Poți uita și ierta tot ce s-a întâmplat în aceste 15 zile în care am fost plecată? Nu am putut rezista. Instinctul matern s-a dovedit a fi mai puternic decât principiile mele morale, dar am învățat cel mai important lucru. Pe pământ și în tot universul nu poate exista alt bărbat pentru mine decât tine. Și fie ca doar moartea să ne despartă, dar nu prea curând. Lacrimi au curs din ochii lui Andrei. Nu avea de gând să se supere pe ea, o iubea prea mult și voia să fie fericită. Chiar dacă era cu el, ce fericire era asta! Femeia lui, dintre 1 milion de bărbați, îl alesese din nou pe el. Ca acum mai bine de 20 de ani. Oare pot fi distruse acum de noi nenorociri dragostea lor? A întrebat-o încet, deci, din nou împreună și acum pentru totdeauna. Elena a răspuns, doar așa. Și doar împreună, iubitule. În acel moment, Ana a intrat în bucătărie, somnoroasă. Ca și tatăl ei mai devreme, a fost atrasă de un miros curios. Mamă, cum faci tu clătitele tale cu brânză? Vreau să fiu prima care le degustă. Și a smuls clătitele rumene cu brânză din farfurie, fără să se obosească măcar să le înmoaie în cana cu smântână pregătită de Elena. Apropo, dragi părinți, ce faceți voi îmbrățișați de dimineață? Doar nu v-ați văzut de 15 zile, ce tragedie! Elena s-a gândit că tragedia ar fi putut fi foarte bine reală dacă ar fi luat o decizie greșită. Andrei nu putea gândi nimic, era complet absorbit de soția sa. Cât de frumoasă este viața, chiar și în cărucior cu rotile. Trebuie doar să știi să o înțelegi la timp, să o apreciezi, să o simți. Poate că uneori este necesar să treci chiar și prin încercări grele. Ei au reușit.